Acum la dau drumul. N-am prins. Treci din coace aici. Nu știu unde să fie. Frumos se aude. Am crezut că o să fie cum la Nimbus Arcus, dar că nu e. Acum descărcările sunt frecvente. Am crezut că sunt mai masivi ăștia. Am crezut că sunt mai masivi. Cum se vede încă? Ah, da, sunt electrizați, cărcați electrostatic. Ce mă deranjează chestiile de la Hota. Așa. Și în partea elaltă. Rândunelele. Să trebuie răpene. Da, sper că e cu Shelf Cloud. Nu la Nimbus Arcus, adică. Indică obitul în nimic. Nu aștept să fulgere. Unde? Nu. Cred că e de aia care Acolo, da. Acolo, nu e sus, nu. Asta? Da. Uite mă, cu virgana, nu cred că este. Nu, cu speriere mai vor și să adăpostesc.